Salutare tuturor! Într-un sfârșit am reușit să termin asamblarea paletei Butterfly Primorat Carbon a jucătorului Alex Voiculescu, pe care au intrat niște fețe Butterfly Zaier bustate. Așa e și paleta. Am scos-o acum din presă și am băgat-o în cutie pentru că urmează să-i dau mâine de dimineață jucătorului. Uitați, așa e și paleta. Așa au fost tăiate fețele, că ați văzut că a trebuit să le mai și tăiem puțin, că se măriseră un pic de la booster, dar foarte puțin comparativ cu acele MXP-ul care explodează chiar de la primul strat de booster dacă îl dai gros. Bun, asta e paleta, așa a ieșit. Hai să iau și o minge să dăm un pic cu ea. Deci asta s-a făcut fix o săptămână de când am primit paleta. Roșu pentru backhand. Ia uzi cum se aude. Și negru pentru forehand. Se vede că sare un pic mai agresivă fața neagră. Întrucât asta a fost lipită cu 6 straturi de lipici, 3 pe lemn și 3 pe față, așa cum ați putut urmări în asamblarea paletei, acumulat în toate părțile. Asta a fost lipită cu 3 straturi de lipici pe lemn, 3 pe față și a primit 4 straturi de booster, 3 de Falco și 1 de Revolution. Și asta a primit 2 straturi de Falco și 1 de Revolution. Ambele straturi Revolution au fost aplicate subțire doar cât să deschidă purii să poată să absoarbă boosterul puternic de la Falco. Are un spin fantastic. Și sare super agresiv. E cea mai agresivă paletă pe care am ținut-o în mână până acum, cea mai ofensivă. Paletă care să arunce mingea mai tare ca asta, cum aruncă asta acum, cel puțin eu n-am mai ținut în mână. E foarte rigidă, îmi place că nu are feeling-ul ăla de Super ZLC. Chiar îmi place că nu-i tărie de aia de Super ZLC să-ți... Nu știu, se simte într-un fel ca lumea. Nu-ți tremură în mână, nu-ți dă acel feedback înapoi cum îți dă Super ZLC-ul. Mie personal nu-mi place acel feedback, îmi place acest tip de tărie, să sară așa. Oricum sare asta, oricum sare, să zicem, un Timo Boll ZLC sau un Fan Zhendong ZLC. Alea sunt paletele care mie îmi plac și sar ofensiv. Deja Super ZLC-urile mie nu-mi plac. Am testat, dar nu-mi plac. Acea săritură puternică de la Super ZLC, care cumva îți dă un responsiv în paletă, simți exact tremurul ăla, mie nu-mi place. Asta e exact o paletă ofensivă rigidă. Rigidă, care chiar are putere și sare foarte frumos. Abia aștept să o testez și la masă. După cum v-am zis, o să o și testez să văd și eu cum sare. Efectiv la masă de joc. După cum v-am spus totodată, mi-am comandat și eu una, ținând cont că am lucrat la paleta asta o săptămână zi de zi ca să iasă în stilul ăsta. Mi-am comandat și eu exact același lemn, da? 99, n-am găsit de 94 de grame cum e ăsta, am găsit de 90, 91 pe acolo. Am pus un Zaier pe partea neagră, un Zaier 03, identic cu ăsta, tot de 2,7 mm, iar pe fața roșie am pus un Butterfly Dignis 05. De ce? Pentru că vreau să... odată am cumpărat paleta pentru că vreau să o testez Primoracul cu Zaier boostat versus Primoracul meu, celălalt care o să fie al meu și o să aibă Zaierul nebustat pe el. Să facem odată comparația asta și a doua comparație să vedem cum sare Zaierul versus Dignis 05, ambele nebustate. În prima fază nu o să boostez acea paletă, am boostat-o pe asta și pe aia o să o las nebustată ca să facem diverse teste și comparații între ele. Bun, cam asta a fost proiectul cu Primoracul. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, nu uitați, lăsați un like, dați un share materialului. Ajută foarte mult să distribuiți aceste materiale ca să ajungă la cât mai mulți jucători.
Nu trebuie să vă fie teamă să distribuiți, că dacă nu place cuiva ce ați distribuit, dacă nu e interesat de material, nu dă click pe el, nu e un capăt de țară, dar în schimb dacă n-ați distribuit și există prieteni și jucători în listă la dumneavoastră sau într-un grup de WhatsApp în care sunteți și așa mai departe, care ar fi curioși, dacă nu distribuiți aceste materiale, nu o să ajungă la ei. Și e păcat pentru că eu le fac și încerc să ajung la cât mai multă lume cu ele, să ajut să ajungă aceste informații la cât mai multe persoane și cumva să împărtășesc din experiența pe care o am și din activitățile pe care le fac în tenisul de masă.